Dar dă-i blană, mă, muie! Bă, râd picioarele! Bă, o și la pământ, dă-te mai acolo! Vine aici, bă! Opri acolo! Hai, na, fraierul! Dai, mă, că n-am... Sus, bă, muie! Dar ce râs răsnit are, bată Hai, hai, se vede că dată! râd picioarele! Dă-i amă, mă, și pic! Rupe var doctorii! Unde? Hai, ține-mă, tu, că s-a rupt! Hai, dă-i acolo! Îți dau un pic! Hai, bă, ce băta faci! Bă, a prins, bă, că bă, la voi! Asta e că te țin! Așa, mă! Dă-i fum! Dă-i la mână, hai, fraiere! Așa! Dă-i! De-mi pula mea! Iată, frășă, bă! Dă-i fum! Dar i-am dat, mă, ce vrei? Muie, mă aburești camera! Nu-i nimic! Oprește-mă, ce